cum pot face o comandă de o seră. Deci, în momentul în care sunteți pe pagina noastră de TikTok, puteți să accesați telefon și veți apela. Și haideți să vedem în timp real ce ne spun fetele. Bună ziua! Alo. Aș avea nevoie de Bună o ziua. seră. Ați putea să ne ajutați cu ce dimensiuni aveți disponibile? Da, desigur, îmi spuneți cam aproximativ la ce lungime doriți? 4, 6, 8, 10? Spuneți-mi pentru 8 metri, ce preț este? Așa. Începem cu 8 pe 32 la 3899. Are țeava în diametru 19, pelicula 140. La fel aceasta de 8 pe 32 o avem la 4599 cu țeava 26, pelicula merge 180 de microni. Deja e mai groasă decât aceea. Am înțeles. Și încă una, 8 pe 32, 6300, merge țeava 26, pelicula 200 de microni. Adică diferența dintre ele sunt la microni de peliculă sau diametru de țeavă. Depinde ce mărime dumneavoastră doriți la țeavă, de exemplu. Aha, deci asta care este mai groasă, presupun că e mai trainică, da? Da, sigur, ea ține, de exemplu, cea de mijloc, 4600. Da, așa și, 4600. Ea o ține la 5 ani. Aha. Deja cea de 6300 o schimbați doar pelicula o dată în 7 ani. Aha, am înțeles. Și cealaltă, prima, care este subțire și în țeavă și în peliculă, ea merge pentru 2-3 ani. Ok. Bine, și spuneți-mi, vă rog, livrarea este în toată Moldova? Da, desigur, livrare gratuită toată Moldova, plus 6 cadouri. Sistem de irigare, cu toți cu robinete cu docuri, pelicula neagră pentru răsat, 8 pe 3, plasă de umbrire deasupra serii, la fel 8 pe 3, substrat universal, 5 soiuri de semințe și 3 instrumente. Iată, aceste toate merg la seră. Am înțeles, mulțumesc frumos. O să revin pentru detalii pentru a face comandă. Ok, bine, vă aștept în mulțumesc.